Când doi oameni au o relație foarte strânsă sau încep o relație de cuplu, este natural și sănătos din punct de vedere mental să depindă unul de celălalt, pentru anumite lucruri, bineînțeles. Cu toate acestea, dacă unul dintre voi pierde din vedere cine sunteți pentru a mulțumi doar pe cealaltă persoană, relația poate deveni foarte nesănătoasă și, bineînțeles, poate fi și o relație toxică. Unul dintre cele mai deranjante elemente ale relației este codependența. Cum poți să știi dacă ești într-o relație codependentă? Vă voi oferi câteva comportamente sau semne care să vă ajute să înțelegeți comportamentul de codependență într-o relație. Asta te va ajuta să înțelegi dacă tu ești într-o relație de codependență. Vă salut, Mariana sunt și mă bucur să ne auzim la Vindecarea Sufletului. Rugămintea mea ar fi că dacă aveți subiecte de care sunteți interesați și vreți să le aduc aici, lăsați-le în cutia de comentarii. Orice sugestii sau comentarii sunt de foarte mare ajutor, pentru că întotdeauna vreau să aduc subiecte de care voi să fiți interesați. Când vorbim despre codependență, este foarte complex. Poate fi variată codependența din diverse motive, dar de cele mai multe ori se întâmplă fără să știi. Poate fi greu să se facă distinția între o persoană care este codependentă și una care este doar lipicioasă, drăgăstoasă sau o persoană care, bineînțeles, este îndrăgostită. Dar o persoană care este codependentă are niște comportamente de care ne putem da seama că este într-o relație de codependență. Am să-ți enumăr câteva comportamente sau semne că ai putea să fii într-o relație de codependență. Vezi dacă te regăsești pe tine sau pe partenerul tău. Nu găsiți nicio satisfacție sau fericire în viață în afară de a face lucruri pentru cealaltă persoană. Rămâneți în relație chiar dacă sunteți conștienți de faptul că partenerul face lucruri dăunătoare sau vă rănesc efectiv emoțional. Faceți orice pentru a vă mulțumi sau a vă satisface partenerul, indiferent de cheltuială sau de sacrificiu pe care îl faceți. Simțiți anxietate constantă în legătură cu relația datorită dorinței de a face mereu tot ce este posibil ca cealaltă persoană să se simtă bine, să fie fericită. Folosiți tot timpul și energia pentru a vă oferi partenerului tot ceea ce cere, tot ce are nevoie. Simțiți vinovăție atunci când vă gândiți la voi, la nevoile voastre și vă este chiar teamă să exprimați nevoile și dorințele voastre. Ignorați propria persoană gândindu-vă doar de a face tot ce este posibil de a vă face partenerul fericit. Dacă ești persoana care nu știe să spună nu, indiferent că îi place sau nu, doar din teama de a nu-și pierde partenerul, ești într-o relație de codependență. O persoană simte că dorințele și nevoile lor sunt lipsite de importanță și nu le vor exprima niciodată. Este posibil să aibă dificultăți în a-și recunoaște propriile sentimente sau nevoi. Am să mă spun de unde vine această teamă. De cele mai multe ori, copiii care vin dintr-o relație cu părinți care s-au despărțit sau unul din părinți au fost abuzatori, verbal, nu știu, o relație de unul din părinți era consumator de alcool, copilul crește sub această traumă și are tot timpul teama că dacă supără pe cineva, acea persoană îl va părăsi, îl va abandona. Și ajunge la maturitate și să creadă că tot timpul trebuie să facă tot ce-i stă în putere să-și facă partenerul fericit. Și de aici vine acest comportament de codependență, frica de abandon. Una sau ambele părți pot fi codependente în foarte multe relații, dar o persoană codependentă va neglija alte domenii foarte importante din viața proprie, doar ca să-și mulțumească partenerul, așa cum am spus mai devreme, din frica de abandon. Dedicarea lor extremă față de această persoană poate provoca foarte multe daune în viața personală, cum ar fi renunțe la foarte multe relații, relații cu prieteni, cu rudele apropiate, renunțe la cariera lor, renunțe la bucuriile vieții lor, până la urmă nici nu mai au bucurii. Bucuria lor este să facă tot pentru partener să-l țină fericit din frica de abandon. Renunță la foarte multe responsabilități, renunță la îngrijirea de sine, de a se bucura de nevoile pe care le are, renunță la foarte multe din frica de abandon. Rolul facilitatorului este de asemenea disfuncțional. O persoană care se bazează pe un codependent niciodată nu va ști cum să aibă o relație egală, bilaterală și adesea ajunge să se bazeze pe sacrificiile și nevoile altor persoane.
Deci ambele persoane într-o relație de codependență au de suferit. Cel care primește niciodată nu va ști cum să fie într-o relație sănătoasă pentru că așa a fost obișnuit să primească și nu știe să ofere, iar cel care suferă de codependență este cel care oferă și niciodată nu își va oferi sau nu va avea grijă de bucuriile personale din frica de abandon. Bineînțeles că acest lucru poate fi corectat. Se poate lucra cu un specialist, bineînțeles, dacă ai nevoie de ajutorul meu, sunt Life Coach și vrei o consultație cu mine, mă poți contacta pe adresa mea de e-mail, ori poți să lucrezi cu orice specialist, dar nu lăsa așa, pentru că ai dreptul să trăiești și, bineînțeles, să-ți împlinești bucuriile personale, dar și în relația de cuplu. Dacă îți place acest subiect și ți se pare util sau valoros, nu uita să dai un like sau să apeși butonul de abonare pentru mai multe subiecte interesante ca și acesta. Și dacă vrei să fii notificat cu noile mele postări, nu uita să apeși și clopoțelul. Într-o relație sănătoasă, dragostea sănătoasă permite diferențierea. Dacă noi o înțelegem, fiecare persoană își poate simți sentimentul individual de sine și totuși poate rămâne conectat emoțional atunci când există dezacord sau conflict. Toți avem conflicte, dar asta nu înseamnă că trebuie să afecteze relația, pentru că avem păreri diferite sau avem plăceri diferite. Diferențele în relație nu trebuie să fie luate personal. Și nu trebuie să afecteze relația. Fiecare persoană are proprii prieteni, interese, proprii plăceri, împreună sau separat, fiecare trebuie să îl susțină pe celălalt. Iar fericirea lor nu depinde de relație. Relația de cuplu este relația de cuplu care nu trebuie afectată și putem împreună sau separat să avem plăceri de care nu amândoi ne bucurăm. Și am să vă dau un mic exemplu ca să înțelegeți. Mie îmi place un anumit fel de mâncare, partenerului meu nu-i place. El trebuie să înțeleagă și să respecte bucuria mea, iar eu, la rândul meu, nu trebuie să-l forțez pe partenerul meu să mănânce acel fel de mâncare dacă pe el nu-l face să se simtă bine. Deci trebuie să fie o înțelegere și un respect egal. Există un sentiment individual de sine și un sentiment de comunitate. Putem să facem lucruri împreună de care ne bucurăm amândoi sau putem să avem anumite lucruri de care ne bucurăm individual și trebuie respectat. Așa este o relație sănătoasă. Iubirea codependentă există atunci când fiecare partener ajunge să renunțe la o parte din cine este pentru a păstra relația, iar acesta este un sacrificiu. Dinamica relației este una a manipulării, controlului, înțelegerii și renunțării la aspecte și la bucuriile de propria persoană. Într-o relație sănătoasă, ambii parteneri depind reciproc în mod egal pentru dragoste, sprijin emoțional și încurajare și se respectă reciproc, se susțin reciproc și niciodată nu se vor pune condiții sau bariere. Sper că aceste informații să te ajute să înțelegi dacă ești într-o relație codependentă sau tu ești un partener codependent. Vă aștept la următorul subiect care este extrem de interesant ca și acesta, este o continuare a acestui subiect, cum să ieșim dintr-o relație de codependență. Până la următoarea întâlnire, nu uita că te iubesc cu inima și te îmbrățișez cu sufletul.